A fost o vreme când automobilul era construit într-o varietate extinsă de tipuri de caroserii. De ani buni, însă acest lucru a încetat, singurul tip de caroserie acceptat de client este SUV-ul și crossover-ul. Că ni se bagă pe gât aceste caroserii uriașe sau cumpărătorul chiar caută un automobil de acest tip, asta nu știu. Și chiar vă rog să lăsați în comentarii care este părerea voastră, însă trendul acesta pare să fie. Așadar, mergând pe acest drum al mașinilor cu caroserii uriașe, Dacia s-a conformat și ea, bineînțeles, și a scos pe piață Bigster-ul. Și cum putea să fie altfel această mașină decât una mare? La urma urmei, chiar și numele îi relevă caracterul. Așadar, cât e de mare un SUV oferit de producătorul nostru local? Mașina are un ampatament de 2,7 metri și cum sunt și automobile cu această valoare mai apropiată de 3 metri, am gândit că nu e chiar așa de mare. Lungimea atinge 4570 de mm, așadar e mare, dar nu te impresionează. Ce face să pară totuși mare această mașină este înălțimea ei de 1710 mm și caroseria oarecum pătrățoasă și care își impune prezența prin masivitate. La această impresie contribuie și garda la sol importantă, ce te poartă cu gândul la plimbările pe drumurile virgine de munte și departe de asfaltul drumului, mai mult sau mai puțin neted. Totuși, privind prin prisma greutății, deși pare un vehicul mare, Bigster-ul are o greutate rezonabilă, încadrându-se între 1364 de kg și 1440 de kg în funcție de versiune și de echipare. Astfel, găsim mașina în 4 niveluri de echipare: Essential, Expression, Journey și Extreme. Bigster-ul poate fi atât full hibrid, cât și mild hibrid, atât în formulă cu tracțiune doar pe o punte, cât și în versiune 4x4 dacă intenționezi să iei în piept cărările de munte. Ba mai mult, Bigster poate veni alimentat și cu GPL, acesta fiind un carburant foarte apreciat prin prețul de cost mai prietenos. Totuși, aș aprecia că motorizările oferite sunt oarecum unele mici, deși puterea pe care o pun la dispoziție este destul de generoasă. Astfel, avem pe Bigster motorizări ce pun la dispoziție 140 până la 155 de cai putere. Totuși, ideea de a avea pe un automobil mare un motor cu o cilindrie de doar 1,2 litri și cu numai 3 cilindri supraalimentați nu sună prea atrăgător. Oricum, în versiunea hibrid 155, mașina pune la dispoziție și o cilindrie mai potrivită și de asemenea un număr corect de cilindri, adică 4. Bineînțeles că și această versiune este tot turbo, puterile oferite fiind imposibil de generat cu o motorizare simplă, aspirată. Dar ținând cont că tehnologia de supraalimentare a evoluat și oferă destulă fiabilitate, cred că nu mai este cazul să ne facem griji de complexitatea acestor motoare. Totuși, nu trebuie să uităm că aceste motoare necesită o îngrijire ceva mai atentă și sincer recomand un schimb de ulei la intervale mai scurte decât la motoarele similare, aspirate. Urmând trendul, în continuare, transmisia are la dispoziție pe Dacia Bigster atât o cutie mecanică cu 6 rapoarte, cât și una DCT în ton cu moda, automată și bineînțeles tot cu 6 viteze. Interiorul e spațios, iar această senzație este completată de plafonul panoramic ce oferă o bună iluminare interioară și o senzație superioară de spațiu. Iar pentru un confort tot mai ridicat, caroseria oferă o climatizare pe 2 zone. Și ca totul să fie și mai plăcut și mai comod, mașina dispune și de un haion acționat electric. Iar ca să ridicăm ștacheta și mai mult, consola centrală oferă până și un compartiment frigorific și nu unul mic, ci de aproape chiar 9 litri spațiu. Dacă mai pui la socoteală și reglajul electric lombar al scaunelor, ai tot confortul de care ai putea avea nevoie. Și că veni vorba de volume, Dacia Bigster oferă un portbagaj de 702 litri imens, cât să poți lua cu tine orice dorești. Oricum, la urma urmelor, Bigster este despre practicitate și despre familie și prieteni, despre călătorii la munte și trăit în natură. Așadar, în cazul în care oferta celor de la Dacia îți face cu ochiul, trebuie să știi că prețul începe de la peste 26.000 de euro. O fi mult? O fi puțin? Asta vă las pe voi să apreciați în comentarii, iar eu vă rog să nu uitați de un like
și o distribuire și, de ce nu, de o abonare, un lucru care ar ajuta foarte mult canalul și mi-ar da și mie putere să vă aduc în atenție în continuare noi autoturisme de aici înainte.